Hei, hei, și astăzi filmez cu Frapsu. Cine mai pomit așa ceva? Da. Câteva programe de filmat desktop-ul este Hypercam 2 și Frapsu și Bandicam. La Bandicam poți acum mai nou să faci facecam, dar nu se aude nimic, aia e problema. Dacă vreți Hypercam 2, intrăm pe Google. Dăm pe prima, apoi așteptăm să se încarce pagina, du-te naibii. Dăm download here. Așteptăm, nu dăm pe nimica, așteptăm să ne apară fereastra. Dăm save file, aici sus, după aia o să ni se downloadeze. Eu dau cancel că deja l-am, nu mai îmi trebuie la nimica. Și aici, de aici vă descurcați voi, deci cred că aici închei cu acest videoclip și ne revedem data viitoare. Nu știu, vedem noi.